Deci, astăzi tu faci 18 ani și știi că sunt o prietenă bună, așa că vreau să-ți urez ceva. De fapt, vreau să fiu prima care îți urează chestia asta și de asta tocmai m-am înregistrat, pardon. Vreau să-ți spun că pentru viitor îți urez să-ți urmezi inima și să faci întotdeauna ceea ce simți, pentru că dacă nu, nu vei fi fericită. Iar eu îmi doresc ca tu să fii fericită, deci urmează-ți inima și pentru cei 18 ani pe care îi împlinești azi, pune-ți 18 dorințe, dar să le știi doar tu. Și acum am terminat cu urarea mea de bine și o să o chem pe... De fapt, o să iau o camera și o să filmez pe Adela, care vrea să facă parte din asta. Da, o să fie amuzant. Minodora, ești o fată extraordinară și pentru că faci 18 ani și mi se pare foarte normal să primești toate cuvintele bune din lume, să fii fericită și iubită de un băiat superb, așa ca tine, să-ți iubești întotdeauna părinții și mama care te-a născut, să-ți iubești fratele, chiar dacă te enervează, să o iubești pe Camila pentru că e colega ta de bancă și pe mine pentru că sunt și undeva acolo în clasă. Așa. Da. Ai terminat? Nu. Bine, acum o să-ți cântăm ceva superb. Superb, deci absolut superb. Așteaptă și vezi. Da, bineînțeles, va fi tradițional la mulți ani, dar va fi cântat... Două voci. Deci, fii atentă. La mulți ani cu sănătate, să îți dea Domnul tot ce dorești, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiești. Și cine să trăiască mulți ani, și cine să trăiască mulți ani, Mino, să trăiască mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți, la mulți ani să trăiești. Cam atât. Eu nu știam a doua parte din cântec, nu-i corect. Data viitoare vii la concert. Nu, stai, Minodora. Trebuie să spunem că noi te iubim foarte mult și, da, exact, vezi că este așa. Vrem să ai o zi fantastică și să știi că 18 ani pe care faci, poți mai trăiești încă 18 și încă 18, dar eu vreau să spun o chestie. Să trăiești 1000 de ani și eu să te văd. PS, să nu ștergi înregistrarea. Niciodată!